saltai și... Stai așa, mă. Scuze. Saltai și bine v-am găsit după un an de zile. Sper că unde vine acum? La un episod de pe canalul meu de YouTube. Mi-am luat calculator, am încercat să mai învăț chestii despre YouTube. Știu că am fost varză în perioada aia. Și astăzi o să jucăm un joc. Un joc foarte cunoscut. Deci nu chiar foarte, dar cât de cât cunoscut pentru cei care aveau peste 4 acum vreo 3-4 ani, cei drept, prin 2018, 16, 17 pe acolo, și care erau fanii Tomb Raider. Hai să de Tomb Raider mai pe scurt. Ideea este că dacă vă puteți vedea acolo, deja am 1% făcut. De ce? Pentru că am filmat 20 de minute și microfonul ăsta, folosea microfonul, mi-a înregistrat microfonul ăsta să fie acolo, dă-l măsa. Bă, bună, deci mi-a înregistrat microfonul ăsta, abia că mă auzeam, bă, n-aveam cum să pun căcatul ăla pe YouTube. Așa că o să dau new game. Acum folosesc un alt microfon. Sper că se aude. Măcar de data asta. Doamne. Dar mi-a luat ceva. Oricum, să știți că eu am trecut peste chestia asta odată. What makes someone reach beyond the boundary of human experience? To face the unknown. As children, we question the world around us. We learn, we accept, and gradually we lose our capacity for wonder. But some do not. The explorers, the seekers of truth. It is these pioneers who define the future of mankind. La Hackert aici se duce în Siberia să caute ceva, așa ceva numit The others, they're done. Divine No amount of Source. money's gonna get them through those mountains. The lost city's up there, somewhere. That's gonna be a hell of a climb. I'm not turning back. I know. You should stay here with them. Not a chance. Aici începem deja în acțiune. Dar v-am You're almost there. Wait till you see this view, Lara. Sper că mă aud acum mai bine. Mi-am făcut niște dar parțial. Dar asta e partea a doua. Aici suntem pe munte. Look at that! It's amazing. But the snow coming off those peaks is a bad sign. The trail leads up the mountain. We'll have a good view of the valley beyond from the summit. All right. Să Let's vadă take it easy valea. here. This wind is crazy. We just need to keep moving. Așa, măiața la Even if să we don't find caută anything up here, your dad would be proud. I know, but I have a good feeling about this. de-aia am murit acum. Here we go. Oh, shit! You okay? Lost my footing. I'm fine. Mi se pare instant că... Nu! That was close. Lara! Are you all right? Poți să... Jonah! I'm here! I'll climb down there and get you! No! It's too dangerous! Odată, I can climb back up! a doua. Are you sure? V-am spus, dacă vi se pare că bă, tu ai jucat înainte, tot da, 1%. Pentru că efectiv n-a vrut să-mi înregistreze microfonul. Așa că mai știu și eu prin zona asta de început. Și câteva foarte puține care urmează. I need to jump across! Yeah. Okay. Now grab my hand.
Sări. Got you. Asta Shit, chiar a Laura. fost. You're gonna give me a heart attack. Are you okay? Yeah. Come on. Looks like we gotta go through. Not bad. If the weather turns, we can hole up in this cave. Do you really think we'll find this lost city? I know this is a long shot, but that old tracker said he saw ruins up in these mountains. La asta trebuie că se ducă să ia să fie. Well, I guess if I was gonna hide a lost city, this might be the kind of godforsaken place I'd do it. În oraș în care trăiau mongoli. Sau șterși sau ceva de genul. M-am interesat. I just hope Trinity hasn't beaten us to it. Storm's getting closer. We have a couple hours at most. Should be enough time. We're almost to the top. What do you think? We're close to something, Jonah. I can feel it. Just this last stretch to the top. All right. Let's see what's up there. Mi se pare tare că John acceptă chestiile astea de gache, dar până și să meargă în Siberia. Zic eu că e nebunesc. Atâta. Feels pretty solid here, but keep close to the wall. Okay. Looks like we climb from here. Keep your eyes open for falling ice. Aici asta. Right. You put... Nu mai contează dacă John e gata, eu pa la. Să zic așa. Adică tare. Lots of loose ice up here. Let's take it slow and steady. Just stay with me. Look out! Atent. Oh, shit! That was close. Nu ce să. Ce? Pe proiectul ăsta de mă Oh, no! No, no, no! Jonah! Hold on! Shit! I'm going to dig in. Can you make it across? I can make it! Holy shit! I don't think I can make that jump. Stay there! I'll anchor a line for you at the top. All right, I'll give you some slack. Almost there, Laura. You got it. aici sus. Hai. Am găsit. Jonah! We made it! I see the ruins! Oh god! I got you. Laura, can you hear me? Yeah! I'm gonna pull you back up. Oh, fuck! There! Over there! Quick! Swing me to the other side! Okay, here goes. Laura, I can't hold you. The rope is slipping. Așa. Uite, la... Uite. Dacă mă aud bine, repet. Shit! Oh, God damn it! Da, Go back, Jonah! Get to shelter!
Pardon. Nasıl? Aici e pe margine. Nu știu ce ia pe acolo. Nu știu de ce mai bine aici, că acum nu de seama. Așa te vei simți, că la aia pe care de pe munte. Ups, să nu spui. Am dat din aici de skip. Ok. Hey, we're heading into a war zone now. Asta vă spun o idee pentru că na. We're close. La văzut pe cineva acolo, mai e har. S-a întâlnit cu mama iubită și a zis că Just keep se driving, Silvia. please. It's your money. Ăsta e Silvia. Something isn't right. Oh, that's just local militia. Asta e miliția locală în Siria, oameni buni, ca să știți și You voi. told someone, didn't you? They paid better than you. Mai nou, miliția locală e Get us out of here! helicopter de armată, dar asta e partea a doua. Au. Au. Azi sunt la destinație, măcar. Au. A lovit la cap aici. No turning back. It has to be here. La fel de amățită aia, adică m-am întâlnit cu de filmată și m-am apucat să filmez. Atât a putut să fac mai mult. There was something in Dad's research about this. It was said the Prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities. Legend speaks of an oasis where the Prophet was laid to rest. Stai. Bun. Aveam la tot concentrație. Stai, de partea asta. Something's here. Could this really be it? Uite. Some kind of marker.
can't quite make out the Aveți translation. ce căuta, bănuiesc This că word. la cum arată parcă ar fi greacă antică. Prophet. Dad was right. Dacă avea dreptate, nu știa asta, dar nimeni nu l-a crezut. Bun, pentru a doua oară. Sper să nu fie nici ultima. De fapt, sper să fie ultima. Cam acesta a fost episodul de prezentare. Repet, prezentare. Continuăm seria sau nu? Ai reușit. Continuăm seria sau nu? E doar alegerea voastră. Dacă dați like, vă abonați și alte bălării ce mai sunt pe acolo. Da? Asta e decizia voastră. Da, vă recomand. Bine, nu prea vă recomand, dar asta e altă parte. Bun, ne vedem data viitoare, am fost Alex. Salut! Ne vedem dacă vreți pe următorul video.